numește frăție? Cine stă lângă tine? Cine are grijă să-ți fie bine? Cine rupe pâine două cu tine? Se numește frăție. Cine stă lângă tine? Cine are grijă să-ți fie bine? Cine rupe pâine două cu tine? Zic stop, fii atent, dau direct din suflet. Pentru familia mea direct la subiect. Pentru băieții care nu se dau la o parte. Frate, până la moarte, frate pentru frate. Dacă faci vreo măgărie și ți-ai luat mandat, după tine nu vine decât un frate adevărat, cu care ai umblat, ai împărțit tot ce-ai furat. Banii de la stat sau de la vreun patron blindat. Am precizat, rămân pe viață, v-am aliniat și mă mândresc cu faptul că am un frate adevărat. Deci dacă n-ai nimic de zis, taci. Sau dacă ai ceva de zis, nu doar zici, faci. Sunt frate pentru frate și bani pentru bani, și român pentru români, și țigan pentru țigani, și golan pentru golani, și puștan pentru puștani. Numai că fratele meu nu mă iubește pentru bani. Am vreo 1000 de tovarăși adunați, dar dacă fac socoteala am vreo 10 adevărați, dintre care 4-5 frați cu mine mereu. Chiar dacă n-am în buzunare niciun leu. Marian, Cabron, Gabi și Florin Nebunu, Sharky, Radu și Adrian Diaconu, Buia, Dizzy, Micuțu și Mexicanu, și CB cu plăcile, noi am plecat să ne luăm banul. Se numește frăție. Cine stă lângă tine? Cine are grijă să-ți fie bine? Cine rupe pâine două cu tine? Se numește frăție. Cine stă lângă tine? Cine are grijă să-ți fie bine? Cine rupe pâine două cu tine? Că suntem frate pentru frate până la moarte. Tot ce produce se împarte jumate. Prietenii adevărați sunt ăia care sunt cu tine. Când nu ți-e bine să rămână cu tine. E extraordinar ce se întâmplă când ai frați. Se întâmplă ceva, ai la ce ușă să bați. Se zice ciolo și rămâne pentru mine frăție. N-aș schimba pe vreunul din ai mei cu alții 1000. Frățiorii mei sunt cei care mă au la inimă. Deci frățiorii mei sunt cei pe care i-am aici în inimă. Sunt lângă mine toți chiar dacă sunt departe. Frate, frate și nimic nu ne desparte. Șmecheriile se fac între frați, nu cu frații. Când apar banii lumea spune aberații. Atunci se vede care e adevărat, care de fapt e cu tine până la cap. Pentru banii pe care nu i-ai sau care îi ai, rămâi fratele meu, mă piși pe suta de parai. Că oricum îi împărțim până murim. Ei, facem o pâine în două și o sticlă de vin. Shobi, Radu, Răzvan, frățiorii mei, Buia, Dizzy, Micuțu și Diacon nu fac lei. Sișu, te așteptăm afară, frate. Ciucio, ce beru pe pick-up-ul până la moarte. Se numește frăție. Cine stă lângă tine? Cine are grijă să-ți fie bine? Cine rupe pâine două cu tine? Se numește frăție. Cine stă lângă tine? Cine are grijă să-ți fie bine? Cine rupe pâine două cu tine? 25 de milioane de frați am, dar doar câțiva știu dacă am sau n-am. Binecuvântați, aprobați de Dumnezeu, care știe ceva și El e fratele meu. Pe viață, pe față și încă o viață, reprezint cel mai bun frate în viață. Nu pune gheață pe sufletul meu fierbinte, că tot ce-mi faci mie îți faci ție, ține minte. Binele meu e și binele tău, dacă tu înțelegi n-o să mai fie greu. Mi s-a acrit să tot vorbesc departe, ia tu viața mea și fă-ți parte. Înțelegi? Sentimente nedescris, chiar atât te iubesc și chiar atât ți-am promis, că nimeni niciodată n-o să poată să ne despartă. Te iubesc prin gând, cuvânt și faptă. Nisi, Unchiu, Cabron, Shobi, Marian, zis mă doare rău, Ciucio, bătrânul și Lepata, Buia! Binecuvântați deja. Se numește frăție. Cine stă lângă tine? Cine are grijă să-ți fie bine? Cine rupe pâine două cu tine? Se numește frăție. Cine stă lângă tine? Cine are grijă să-ți fie bine? Cine rupe pâine două cu tine?